sau pentru băiatul meu. Bineînțeles că va fi George, mai decât să rămâi conectat cu noi. Se pare că ne mai scrie Ilie din Spania pentru fratele meu Dan să fie fericit, Cătălin Gras din Spania pentru jucătorii de aparat în melodia cu Cocoșul de la Călăraș, aia cu păcănele, nu? Să vedem dacă avem, nu promitem nimic. Ce mai avem pe aici? Cătălin Grasu repete mesajul de 7 ori, bineînțeles. Cătălin, e de ajuns unul în 5 ori, frate. Din 24 vom fi mereu unul lângă altul, nu? Ceva de genul ne spunea Denisa în această piesă. E timpul să ascultăm o următoare preferință. Vino, vino, Nicolae Guțu să ne spună. 24 din 24, mereu unul lângă altul, și 7 zile din 7, o să stăm mereu aproape. 24 din 24, mereu unul lângă altul. Este preferința lui Madalena din Spania pentru Grațian din Câmpina. Mă semnează de acolo, ești cel mai bun prieten. Exact cât așa. Avem preferința muzicală, nu decât să te bucuri. Dă-mi o sărutare, dă-mi o sărutare, haide nu mai sta. Vino, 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 vino viața. Dă-mi o sărutare, dă-mi o sărutare. Parcul mesaj vine direct din partea lui Edmus din Constanța pentru toți playerii după versul, exact așa, nu prea înțeleg. Eu, România sunt universe, nu? Sau sunt universe, exact așa se numește. San Andreas, frate, nu înțeleg, nu prea înțeleg ce vrei să spui pe acolo. Preferința, dacă se poate, să nu-l poști o mintea mea pe barba mea. Audăm și va fi, rămâi conectat cu noi. Îmi dă un săruș și o îmbrățișare,